Într-o zi obișnuită, într-un oraș aparent liniștit, se afla o clădire abandonată pe care toată lumea o evita. Oamenii treceau grăbiți pe lângă ea, fără să o privească, ca și cum nici n-ar fi existat. Geamurile sparte reflectau cerul cenușiu, iar pereții crăpați păreau să ascundă secrete vechi de ani întregi. Singurul care îi acorda atenție era Robert, un băiat de 12 ani, curios și visător. Într-o după-amiază, după ce ieșise de la școală cu ghiozdanul atârnându-i greu pe un număr, pașii l-au purtat, fără să-și dea seama, spre clădire. S-a oprit în fața ei și a simțit un fior ciudat, ca și cum cineva îl privea din interior. Ușa principală era întredeschisă, legănându-se ușor din cauza vântului. Un scârțâi lung a spart liniștea străzii, iar Robert a înghițit în sec. Ar fi trebuit să plece, să meargă acasă, dar o idee îndrăzneață îi încolțise deja în minte. Ce-ar fi dacă aș intra doar puțin? Cu pași mici s-a apropiat de clădire. A atins ușa rece și plină de rugină, iar aceasta s-a deschis și mai mult, dezvăluind un hol întunecat. Aerul din interior mirosea a praf și a timp uitat. Lumina de afară pătrundea slab, desenând umbre ciudate pe podeaua crăpată. Robert a făcut un pas înăuntru. Inima îi bătea atât de tare, încât avea impresia că se aude în tot locul. De pe pereți atârnau bucăți de tapet vechi, iar o scară ducea spre etaj, dispărând în întuneric. Atunci a auzit ceva. Un sunet slab, ca o șoaptă sau poate doar vântul. Băiatul s-a oprit, ascultând cu atenție. Nu știa dacă era doar imaginația lui sau dacă, într-adevăr, clădirea abandonată ascundea ceva. Un lucru era sigur. Intrarea lui acolo nu fusese o simplă întâmplare, iar aventura lui abia începea.